Salutare tuturor și bine ați venit sau revenit pe acest canal, frați și surori de peste tot. Vom continua cu demistificarea biblică și în acest video în care va fi dezvăluit adevăratul sens al celor mai importante parabole sau pilde ale lui Isus, adevăr care a fost revelat în anul 1973, atunci când adevărații noștri creatori umani extraterestri, denumiți Elohim în Vechiul Testament, în Tora mai precis, s-au decis să trimită ultimul lor Mesia sau profet, care este Rael Maitreya, fondatorul mișcării raeliene internaționale. Iată ce ne spune acest mesaj extraordinar despre pildele lui Isus, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit și în întregime de pe linkul oferit în descriere. În Evanghelia după Sfântul Matei, capitolul 13, este un pasaj important în care Isus explică într-o parabolă cum creatorii și-au părăsit planeta proprie pentru a crea viața în alte lumi. Iată, a ieșit semănătorul să semene și pe când semăna, unele semințe au căzut lângă drum și au venit păsările și le-au mâncat. Altele au căzut pe loc pietros unde n-aveau pământ mult și îndată au răsărit și când s-a ivit soarele s-au pălit de arșiță. Altele au căzut între spini, dar spinii au crescut și le-au înăbușit. Altele au căzut pe pământ bun și au dat roade, una 100, alta 60, alta 30. Cine are urechi de auzit să audă? Matei 13:3-9. Toate acestea sunt o aluzie la numeroasele încercări de a crea viața pe alte planete, iar 3 dintre ele au eșuat. Prima a ratat din cauza păsărilor care au venit și au mâncat semințele. De fapt, acesta a fost un eșec din cauza distanței prea mici a planetei respective față de planeta originară a creatorilor. Cei care au fost împotriva creației de ființe umane au văzut în acest experiment o posibilă amenințare și de aceea au distrus creația. A doua încercare a fost făcută pe o planetă prea apropiată de Soare, care era prea fierbinte, de aceea creația a fost distrusă de radiațiile nocive. A treia încercare a fost făcută printre spini, pe o planetă care era prea umedă, unde viața plantelor era așa de puternică încât a distrus echilibrul și lumea animalelor. Această lume, alcătuită numai din plante, încă mai există și acum. Dar a patra încercare a fost în sfârșit reușită pe pământ bun și este important de menționat că au fost de fapt 3 succese în toate. Asta înseamnă că pe alte 2 planete care sunt relativ aproape de voi sunt ființe umane asemănătoare vouă, care au fost create de aceiași creatori. Să audă cei care au urechi, cei care sunt în stare să înțeleagă. Când va veni vremea, cei care caută să înțeleagă vor izbândi. Ceilalți care privesc fără să înțeleagă cu adevărat și aud fără să asculte cu adevărat, asemenea oameni nu vor înțelege niciodată adevărul. Pe de altă parte, cei care își vor dovedi inteligența prin propriile lor eforturi și în acest fel se vor arăta vrednici de creatorii lor, vor fi ajutați. Căci celui ce are îi se va da și îi va prisosi, iar de la cel ce nu are și ce are îi se va lua. Matei 13:12. Oamenii care nu vor putea să-și dovedească inteligența nu vor supraviețui. Oamenii au dovedit aproape întotdeauna că merită să fie recunoscuți de creatorii lor ca fiind egali acestora. Le lipsește doar puțină iubire.
iubire pentru ceilalți și în special pentru creatorii lor. Vouă vi s-a dat să cunoașteți tainele împărăției cerurilor. Matei 13:11. Cele 3 planete pe care viața a fost creată au fost lansate în competiție una împotriva celeilalte. Planeta pe care omenirea face cel mai mare progres științific și prin aceasta dovedindu-și inteligența, va primi beneficiile moștenirii creatorilor în ziua judecății de apoi, atâta timp cât nu se comportă agresiv față de creatorii ei. Aceasta va fi ziua în care cunoștințele lor vor atinge un nivel suficient de ridicat. În prezent, ființele umane de pe Terra nu sunt foarte departe de această zi. Geniul uman este mai mic decât toate semințele, dar când a crescut este mai mare decât toate legumele și se face pom, încât vin păsările cerului și sălășluiesc în ramurile lui. Matei 13:32. Păsările cerului se referă aici la creatorii care vor veni și vor locui în ramuri, adică vor veni pentru a da cunoștințele lor umanității, atunci când aceasta se va arăta vrednică de ele. Asemenea este împărăția cerului, aluatului pe care, luându-l, o femeie l-a ascuns în 3 măsuri de făină până ce s-a dospit toată. Matei 13:33. Aceasta este o aluzie la cele 3 lumi pe care creatorii așteaptă ca știința să explodeze. Deschide voi în pilde gura mea, spune voi cele ascunse de la întemeierea lumii. Matei 13:35. Aici avem ceva fundamental de important. Planetele au o durată de viață și într-o bună zi nu vor mai putea fi locuite. Până atunci, oamenii trebuie să atingă un suficient nivel științific, ori pentru a întreprinde o călătorie pe o altă planetă, sau dacă nu se poate adapta altundeva, să creeze o formă de viață umanoidă capabilă să supraviețuiască într-o altă lume. Dacă mediul nu poate fi adaptat să susțină oameni, atunci trebuie creați oameni care sunt compatibili cu noul mediu înconjurător. De exemplu, înainte ca omenirea să dispară, voi trebuie să creați o altă rasă de oameni capabilă să trăiască într-o atmosferă total diferită și care vor trebui să vă moștenească cunoștințele voastre până să dispăreți. Pentru că această moștenire să nu dispară, creatorii au plantat viața pe 3 planete și doar cea mai bună va fi îndreptățită pentru moștenire. Așa va fi la sfârșitul veacului. Vor ieși îngerii și vor despărți pe cei răi din mijlocul celor drepți. Matei 13:49. În capitolul 25 al Evangheliei după Matei, este spus că cele 3 planete trebuie să facă progrese științifice și că vor fi judecate într-o zi. Citim în parabole: și mai este ca un om care, plecând departe, și-a chemat slugile și le-a dat pe mână avuția sa. Unuia i-a dat 5 talanți, altuia 2, altuia 1. Îndată, mergând, cel ce luase 5 talanți a lucrat cu ei și a câștigat alți 5. De asemenea, și cel cu 2 a câștigat alți 2. Dar cel ce luase un talent a redat doar un talent. Luați deci de la el talentul și dați-l celui care are 10 talanți. Căci tot celui ce are îi se va da și va prisosi, iar de la cel ce n-are și ce are îi se va lua. Matei 25:14-29.
Dintre cele trei lumi în care viața a fost creată, cea care va face cel mai mare progres va primi moștenirea. Cele care nu vor progresa vor fi dominate de cealaltă și eliminate. Acest lucru este de asemenea adevărat și pe Terra între națiuni. Fraților, vă mulțumesc pentru atenție, sper că v-a plăcut și dacă doriți să nu ratați videoul următoare sau aveți sugestii, vă invit să vă abonați și să activați notificările dând click pe clopoțel și bineînțeles să dați un like și să vă exprimați în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc încă o dată, vă pup pe toți și ne vedem data viitoare!